Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în ceașca de cafea. După cum puteți observa, avem două variante. Varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați voi cel mai bine sau, de ce nu, să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Dacă nu v-ați hotărât încă, puteți pune pauză și să continuați când deja v-ați hotărât la ce ceașcă, care ceașcă o ascultați și care considerați că vi se potrivește. Iar eu, bineînțeles, voi începe cu prima ceașcă și anume ceașca vișinie. Haideți să vedem ce ne spune această ceașcă vișinie. După cum am putut observa și în afara ceștii, atât la prima cât și la cea de-a doua variantă, există destul de multe lacrimi și chiar vorbe nespuse. Această ceașcă îmi pare destul de încărcată și chiar întunecată, aș putea spune, ceea ce arată că în viața voastră există o perioadă destul de agitată sau chiar tensionată. E un semn că ceva sau cineva îți consumă foarte multă energie. Unii dintre voi se pare că ca să vă regăsiți un pic în această etalare, se pare că aveți ceva cu un romb. Un romb poate să fie un colier, o brățară, da, cu forma de romb, nu știu, ceva de genul. Pe lângă asta mai văd o inițială de B, o inițială de O, o inițială de D, o inițială de A, da, care pot fi diverse persoane. Aici văd într-adevăr că veți face și drumuri, dar mai văd în egală măsură că ca o formă ce seamănă cu un copac sau mai poate fi o siluetă umană. Asta poate însemna ori că aveți voi un proces pe rol, ori că e în viața voastră un proces de transformare personală. O decizie importantă care te cheamă să fii tu, să fii autentică, să fii verticală în anumite decizii pe care urmează să le iei. Într-adevăr, în mare parte putem spune că e și curată. Dar această curățenie, ca să zic așa, nu este întâmplătoare. De ce spun că nu este întâmplătoare? Pentru că este, așa cum se vede, înconjurat de mult zaț. Putem să-i spunem că este vorba de un noroi mai gros, mai multă toxicitate care este în viața voastră. Iar această toxicitate încă o porți cu tine, indiferent că este vorba despre o rană veche sau o rană recentă. Ideea este că este acel gen de experiență care încă te trage în jos, dar de care ești conștientă și începi să te desprinzi. Mi-e foarte clar aici că pentru voi urmează un vis, un mesaj al unei eliberări. Poate că vă uitați pe internet și vedeți anumite cursuri de dezvoltare personală și doriți să vă înscrieți la cursurile respective sau workshop-uri, nu știu, ceva de această natură, dar ideea este că acolo există un mesaj, ceva care pe voi vă face să vă desprindeți de aceste lucruri negative. Mai poate însemna faptul că primești
foarte curând o veste care te ajută să ieși din blocajul în care ești. Indiferent despre ce blocaj este vorba, că vorbim despre blocajul de a te desprinde de o persoană, că vorbim despre blocaj financiar, că vorbim despre altceva, ideea este că un mesaj pe care tu îl vei primi te ajută să ieși din acest blocaj. Mai văd aici, într-adevăr, sunt multe siluete, nimic de spus, dar ce mi-atrage atenția este un chip de om care simbolizează prezența unei persoane destul de importante în viața ta. Dar atenție! Că acest chip de om e acel gen de persoană negativă sau chiar manipulatoare. În acest moment, tu ești la o răscruce. Treci printr-un moment în care ai de ales între a te conforma și a te elibera. Depinde doar de tine ce alegi. Energia trecutului încă îți dă târcoale. Dar în interiorul tău, ce este important este că se naște o forță nouă. Dacă până acum ai tăcut, ai suportat foarte multe lucruri, acum este momentul să nu mai taci. Deci nu mai e voie să taci. Trebuie să exprimi ceea ce simți, ceea ce gândești. Nu mai este nevoie să te micșorezi tu pe tine ca să te faci iubită, ca să te faci să fii iubită. Trebuie să ieși la suprafață. Mai pot spune aici că gândești destul de mult încotro să te îndrepți, ce să faci, cum să procedezi. Dar parcă încă nu ai acea claritate de care ai atât de mare nevoie. Ești prinsă între două dorințe. Să te eliberezi și să nu rănești pe nimeni sau să te eliberezi indiferent de gândirea celorlalți. Ce alegi? E clar că va trebui să faci o alegere și să iei o decizie destul de importantă, chiar dacă amâni sau eviți acest lucru de foarte mult timp. Mai văd aici un fluture, ceea ce înseamnă că până la urmă vei avea curajul să iei decizia și chiar să te simți liberă. Chiar să-ți schimbi viața din temelii, să revii la ceea ce ai fost tu cândva. Pentru că aici mi este foarte clar că sufletul tău vrea să iasă din colivie, vrea să evadeze. Mai văd aici ramuri de copac care sunt un simbol al evoluției și chiar alegerii unei direcții de a crește. Însă, un pic de atenție, pentru că această persoană destul de negativă și destul de toxică în viața voastră va încerca să vă frângă ramurile, va încerca să vă pună tot felul de obstacole, în primul rând mentale, de a merge mai departe. Depinde de voi dacă vă opriți ritmul de creștere sau nu. Ideea că este că mesajul acestei cești pentru voi este că ceva ce ai îngropat de mult, în sensul ceva de ce îți făcea plăcere să faci și ai îngropat în momentul în care ai cunoscut această persoană, cere să fie
adus la lumină. Nu ca să te rănească, ci ca să te elibereze pentru ceva nou. Pentru că ceva ce ție îți făcea plăcere în trecut, acum te poate ajuta să crești, te poate ajuta să avansezi, te poate ajuta să te simți bine. Mi-e clar că această ceașcă sugerează foarte clar un ciclu de finalizare. Pentru că nu mai poți continua așa între două lumi. Cea în care ai supraviețuit și cea în care urmează să trăiești. Dacă rămâi în această situație în continuare, te vei usca pe dinăuntru. Dacă pleci, într-adevăr, doare pe moment, dar te vei reîntregi. Și bineînțeles că nu puteam să închei această variantă numărul 1. În primul rând vreau să vă mai spun că peste 4 puncte, între 4 și 7 puncte, care deja știți, pot fi ore, pot fi zile, pot fi maxim săptămâni, dar pentru foarte multe dintre voi să știți că e vorba de ore. Deja încep să vă vină niște vești și cred că veți și începe să luați decizii. Deci puteți să vă așteptați de când vedeți acest videoclip peste 4 ore sau 4 zile să luați decizii destul de clare și decizii destul de radicale. Dar așa cum știți, vă adresez și întrebările tăioase. Știu că nu o să vă placă, dar este bine să reflectați asupra întrebărilor și să vă răspundeți singur sau singură. Și prima întrebare sună așa. Unde ai făcut compromisuri ca să nu pierzi copacul întreg? Adică ca să nu pierzi relația. Pentru că aici tu ai tăcut, ai acceptat, ai înghițit, doar ca să păstrezi ceva ce deja nu mai era viu de mult. A doua întrebare, cine a tăiat creșterea ta? A existat cineva care ți-a spus direct sau subtil că visul tău e prea mult, că ești dificilă, că ești nepractică sau chiar nerealistă? Iar întrebarea numărul 3, ce parte din tine ai sacrificat pentru liniștea falsă? Autenticitatea ta, sexualitatea ta sau curajul tău de a vorbi? Așa că încă un mesaj pentru voi. A sosit momentul în care nu mai trebuie să te adaptezi la direcțiile pe care ți le impun alții. Ai voie să-ți alegi propriul soare, să rupi din relațiile care te usucă. Să nu mai fii o parte mică dintr-un întreg bolnav, ci o ființă completă, vie, cu direcția ei. Așa că, pentru cei care doresc mai multe detalii, vă aștept, bineînțeles, la etalare privată. Cam astea au fost informațiile pentru varianta numărul 1 și voi trece la varianta numărul 2, pentru că văd că și această ceașcă este destul de interesantă. Văd foarte multă adunare, este posibil foarte curând, poate într-adevăr să participați la o ședință și să nu primiți tocmai veștile plăcute, dar în aceeași măsură mai poate fi vorba că veți afla se poate întâmpla să aflați de decesul unei anumite persoane. Nu neapărat o persoană care face parte din familia voastră, poate să fie o cunoștință, dar asta nu înseamnă că nu vă întristează puțin. Da?
Aici pare să se formeze o siluetă umană, dar destul de incompletă, difuză, fără un contur destul de clar. Aici aș putea spune că e vorba de cineva din viața ta care este prezent fizic, dar din punct de vedere emoțional este destul de absent sau este destul de confuz în legătură cu ce simte pentru tine. Această persoană se ascunde destul de mult, se ferește de adevăr. Poate îți dă atenție, dar o face doar în doze. Însă nu îți oferă siguranța din punct de vedere emoțional. Aici în zona centrală pot să spun că sunteți voi, dar este și acel gol care reprezintă spațiul tău interior. Un spațiu care este golit, este izolat sau chiar protejat. Asta ce înseamnă? Că poate te-ai retras în tine pentru a nu mai fi rănită. E un semn de autoprotecție, dar și de nevoie acută de conectare sinceră. Mai avem ca un vânt întors sau două aripi apropiate. Asta poate fi un simbol de dragoste reciprocă, dar cu distanță sau teamă între parteneri. Ori ai parte de o iubire în care unul dă mai mult, iar celălalt se retrage, ori este cineva care te iubește în tăcere, dar nu are curajul să se apropie. Oare de ce nu are curajul să se apropie de tine dacă te iubește? Poate ți-a spus despre iubirea lui, dar n-ai vrut să-l bagi în seamă? Sau poate e vorba despre o iubire nouă care trebuie să apară în viața ta, dar nu poate apărea până nu rup din rădăcini această iubire toxică de care ai parte în acest moment? Nu știu, gândiți-vă fiecare dintre voi. Iubirea aici la voi există. Nu este că nu există, dar nu curge liber. Aici această iubire este blocată de frică, rușine, compromis sau chiar o lipsă de claritate. Poți, într-adevăr, să simți prezența cuiva, faptul că ai pe cineva lângă tine, faptul că ai cunoscut pe cineva, dar asta nu înseamnă că simți siguranță lângă această persoană. Tu tânjești după o conexiune reală, nu după firmituri de afecțiune date la schimb pentru supunere sau chiar tăcere. Și am chiar și o întrebare pentru voi. Aș putea spune că e o întrebare destul de esențială. Dacă ai renunța mâine la această persoană sau relație care există în viața ta, ți-ai simți sufletul ușurat sau gol? Răspundeți-vă voi la această întrebare. Bun. Într-adevăr, voi v-ați conectat cu această persoană, dar
Și în momentul în care v-ați conectat cu această persoană, ați avut impresia că ai pe cineva în viața ta și pe care te poți baza, dar este ceva care mereu este între voi. E frică, e lipsă de comunicare, este vina pe care o simțiți sau este vorba de un trecut pe care nu l-ați rezolvat. Așa cum am mai spus, mă și repet, unul din voi iubește mai deschis, dar celălalt se retrage, se ascunde sau nu poate dărui la fel, pentru că nu poate. Sunt persoane care, într-adevăr, nu pot. Ce mai văd aici? Văd un semn de blocaj. Aici la voi iubirea nu evoluează, stagnează. Poate vrei un pas următor, dar acel pas următor nu vine. Și stai și l-aștepți. Și l-aștepți, dar el nu mai vine. Nu mai se face acel pas următor. Și atunci tu simți că ceva ar trebui să se schimbe, dar cealaltă persoană evită sau refuză să crească odată cu tine. Adevărul este dor, într-adevăr, dar trebuie să te gândești că nu poți construi o relație vie cu cineva care preferă siguranța stagnării în locul disconfortului evoluției. Aici mai pot să spun că vorbim inclusiv despre o inimă spartă în două sau chiar o frunză ruptă. Mi-e clar că este vorba de rana ta cea mai adâncă. O iubire în care ai sperat, dar ai fost lăsată să lupți singură. Este acolo pentru că subconștientul tău știe adevărul. Această iubire te-a frânt mai mult decât te-a hrănit. Mesajul complet al acestei cești și mai pe scurt, ca să zic așa, ești prins între ce ai simțit și ce meriți, între iubirea care te-a făcut să crezi din nou și absența care te face să te îndoiești acum de tot. Îți ceri răspunsuri clare, dar el oferă umbre. Tu cauți un partener, el pare să fie doar o siluetă în viața ta. Ce urmează în iubire pentru tine? Păi, un adevăr inevitabil iese la suprafață. Urmează un moment în care ori el te va confrunta cu ce nu poate da, ori tu vei spune până aici. Dar e foarte clar că e timpul ca unul dintre voi să arate dacă poate fi prezent cu totul sau să plece. Atenție! De ce spun atenție? Pentru că nu este vorba de o despărțire neapărat, dar e clar că e o ruptură de iluzie. Iar după ea nu va mai exista o cale de a vă reîntoarce. Puteți să rămâneți unul lângă celălalt, dar veți rămâne doi străini. Pentru că nu veți mai putea reîntregi ceea ce nu s-a putut reîntregi de-a lungul timpului. În viața ta intră un suflet nou, dar doar dacă faci loc. Iar această persoană care intră în viața ta va crește lângă tine, dar totodată tu vei fi lângă el ca o pată. Dar el, ușor, ușor, va ști cum să dea pata respectivă la o parte. În așa fel încât să rămână o iubire autentică. Pentru că această persoană te caută ca să-ți ofere această iubire autentică.
Dar trebuie să smulgi prima dată buruiana din pământul tău. În viitor, tu îți recâștigi demnitatea în iubire, pentru că se vede o linie clară, care este un semn de hotărâre și de decizie fermă. Vei ajunge la punctul în care vei spune cu inima deschisă: așa vreau să fiu iubită. Și dacă nu poți, nu mă mai amâna. E clar că nu urmează prințul pe cal alb, dar cel puțin urmează tu. Tu te ridici, tu spui adevărul, tu tai lanțurile emoționale, tu alegi o iubire care nu cere sacrificiul vocii tare. Iar pentru voi am o întrebare profetică, acum la final de etalare, și anume: ce s-ar întâmpla dacă ai înceta să mai salvezi pe cineva și ai începe să te onorezi pe tine? Da? Deci încercați să vă răspundeți singure la această întrebare pentru a putea face lumină în viața voastră. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!